Bună ziua, dragii mei! Vă salut cu drag pe toți fanii și toți prietenii mei. Aceia care mai sunteți, că după cum știți, din 25.000 de urmăritori, sau în engleză follower, pe Facebook, am cam pierdut pe toți, pentru că mi-a fost spart contul de anumite persoane criminale, evident, în modalități cunoscute de cei care se ocupă sau ar trebui să se ocupe de aceste lucruri, dar așa mai repede, mai urgent, nu la vară sau la anul. Așa că am rămas fără profilul de persoană publică, în care, bineînțeles, că el însăși avea mai mult de 10.000 de urmăritori. După cum știți, după cum sunt și probele de la dosar, că deja este plângere penală, au rămas 10 pagini. 10 pagini de autor, de creator, care și acelea însumate aduceau per total cam 25.000 de urmăritori. Deci eram un cuvânt puternic, cum să spune. Problema e că cuiva nu a convenit lucrul ăsta și a trecut la represalie de-astea ascunse, crezând că nu o să fie descoperit niciodată, dar ori să-l vedeți frumos la locul lui, adică la pușcărie, o să-i vedeți, pentru că sunt mai mulți, și eu cam bănuiesc despre cine e vorba, dar n-aș vrea acum să monopolizăm acest interviu cu presupuneri, cu, mă rog, date din dosare penale, cu eu știu ce alte minuni de genul ăsta. Însă, sunt hotărât totuși să trag un semnal la alarmă, în sensul că oamenii nu s-au oprit aici și au trecut la câteva zile, întâi la spargerea contului de Instagram, care le-a reușit de minune și ăla, tot în același stil. Bineînțeles că aici vreau să spun de la început că nu este eu știu, o neglijență a mea de a-mi proteja conturile, cum de multe ori se incriminează de organele penale, eu știu care or fi acelea, că nu mi-e clar încă. Asta e deja e chestie de DICOT, de BCCO, nu știu dacă un parchet de pe lângă judecătorie și o poliție municipală se poate ocupa de așa ceva. Dar în fine, până la urmă, de ce nu? Dacă au oameni pregătiți, că asta e totul, să ai un om pregătit în așa ceva. Sau câțiva oameni. Nu contează că e poliție municipală, că e superpoliție, că e poliția galaxiei, sau că e parchetul european, sau că e parchetul planii globului. Totul e vorba de oameni aici. Dacă au oameni în orice parchet și în orice poliție, cât de mică și cât de mare ar fi, să pot face aceste cu succes. Nu că se pot face, că așa poți să le faci cu clasare frumos și cu vă mulțumim. Dar e vorba să se facă cu succes, adică să se descopere criminalul. Și după cum vedeți să se și pedepsească, pentru că astea sunt infracțiuni care în alte părți civilizate, deci nu în bandustane din astea, se pedepsesc cu până la 100 de ani de închisoare. Vezi Statele Unite, Canada, Germania, etc. Deci cine face așa ceva în alte părți nu mai vede libertatea, cu alte cuvinte, ci se le mulțumește să stea acolo, să fie un bun IT, sigur că da, al închisorii și fără nicio șansă. Deci nu există la ei așa ceva, că dacă ai purtare bună, iei 50%, păi iei și 50%, din 100 de ani ar fi 50 de ani, deci după mine tot cam aia e. Acum revenind la subiect, deci una e ce ar trebui să fie sistemul judiciar și una ce este. Noi ne încăpățânăm să-l păstrăm în continuare pe ăsta, unde sunt pedepse foarte mici pentru anumite infracțiuni, unde unele infracțiuni care în altă parte sunt extrem de importante, cum sunt astea informatice, la noi cumva am observat nu o stare de bășcălie, n-aș putea să zic asta, dar
o stare de lasă-mă să te las. Adică sau ți le rezolv singur sau mai lasă-ne dumneata în pace pe noi. Că, vorba aia, noi le avem pe ale noastre, nu? Ne mai ținem și de așa ceva, nu? Păi ce e aia? Noi facem aici numai crime odioase, da? Numai, eu știu, ochi împrăștiați pe pereți, numai... Bun. Acum, revenind la lanțul acestor infracțiuni, nu se putea, bineînțeles, ca cei care se ocupă cu așa ceva, pentru că probabil încă nu s-a luat nicio măsură împotriva lor, nu am fost speriați cu nimic, nu au fost deranjați de nimeni, se simt în vogă și stăpân pe programele alea nenorocite, pirat, cube sau ce au ei acolo instalate pe laptopuri. Și mi-au spart și contul de LinkedIn, un cont pe care vorba e cont profesional, nu are legătură nici cu arta, nici cu... E un cont profesional care l-am din 2001 sau 2002, în care era CV-ul tehnic al meu din perioada când am început și eu activitatea, când, mă rog, a început de fapt LinkedIn-ul, care lui era evident folosit absolut numai la comunicații profesionale de petrol și gaze, de proiectare, de, eu știu, alcătuirea unei rețele profesionale. Deci nu avea nicio legătură, dar evident că indivizii ăștia care mă tot urmăresc și mi-au pus gând rău, care de fapt și m-au amenințat că mi-o face, pe unul l-a și prins, poliția, și m-a înștiințat că l-a prins și că a fost pedepsit. Bineînțeles că acum, dacă mă pune pe cine bănuiesc? Pe nenorocitul ăsta, pe criminalul ăsta care m-a amenințat pe Facebook și care a fost prins. Deci, normal că poți să greșești, dar în primul rând când te întreabă cineva pe cine bănuiești, pe ăla care deja a făcut ceva împotriva ta, da? Nu-l cunosc de nicăieri, e din Prahova, am înțeles, nu e din Ploiești, din Prahova, în fine. L-a prins, zică-se că l-a pedepsit, nu știu în ce mod, nici n-am întrebat, că mi-e și scârbă de așa ceva, mi-e și silă. Dar am crezut că omul se oprește acolo dacă a fost prins, nu? De poliție. Și bănuiesc că și de parchet, că nu, parchetul, poliția cam lucrează împreună, nu lucrează fiecare de capul lui aici. Și odată ce ești prins, trebuie să ai ceva la dosar, trebuie să ai înscriere în cazierul judiciar, ce ai făcut, nu? Păi ce fac dacă mă întâlnesc cu nenorocitul ăsta când ies din casă și îmi dă una în cap sau mă împușcă cu ceva? Păi, dom'le, deci, haide, bun, nu mă interesează numele lui. Dar deja văd că deci, infracțiunile se multiplică împotriva mea și deja spargerea acestor conturi una după alta mă face să cred că nu se vor opri aici acești nemernici criminali, nu numai informatici, ăștia sunt criminali în deplinătatea puterii cuvântului de criminal, pentru că cu siguranță astea sunt amenințări dure de tot, săvârșite prin infracțiuni cumplite informatice, pentru că vreau să vă spun că eu pe conturile de Facebook, dar poate nu știți, imediat după ce mi-a fost spart contul Facebook de persoană publică, da? Acela cu 25.000 de followeri, evident că mi-am creat altul în locul lui, da? Care, mă rog, cam cu aceleași poze, dar cu puțin urmăritori, deci nu aveam pretenția să fie de asemenea învergură, dar totuși trebuia să am și eu un cont de Facebook, nu? Valabil. Bineînțeles că n-am reușit să preiau cele 10 pagini care au rămas în derivă. Era și un serial în derivă, dacă vă țineți minte, cu un actor foarte bun român. Bine, era pe parte de psihologie, acum nu detaliem, însă acele pagini chiar așa au rămas. Sunt 10 pagini cu circa 15.000 de urmăritori ai mei, care primesc mesaje încă de la ele, dar eu nu le pot anexa la noul meu cont. Nu există procedura asta la Facebook, dar a prelua niște pagini rămase, cum să spune, fără stăpân. E exact ca o turmă fără cioban. Sau, hai să zicem mai altfel, ca un om căruia i-ai tăia capul și a rămas trupul cu membrele și cu toate celelalte în agonie, în derivă, adică nu mai, hai să spunem că ar trăi prin absurd. Dar nu văd cu ce exemplu să dau eu. În orice caz, 10 pagini,
De autori, de creatori, sigur că da, de electronică erau. Deci, efectiv, cu care creasem și grupuri, iar la rândul lor acele grupuri au rămas fără administrator. Deci vreau să vă spun următorul lucru, că prejudiciul este enorm și eu am scris în plângerea penală la fiecare ce prejudiciu cer de la acești criminali, bineînțeles după ce vor fi descoperiți cu metodele specifice. Și pe lângă faptul că va trebui să-și încaseze pedeapsa dură de tot, pentru că a sparge cont după cont așa, pe numele unei persoane, e mai ceva ca crima. Ca și cum l-ai omorât pe omul ăla, premeditată. Deci, pentru că, eu vreau să vă repet, până să înțelege și nu numai fanii și prietenii mei, ci și organele penale, de anchetă, parchete, poliții, SRI, ce mai e, că am solicitat și intervenția SRI în ultima spargere a contului LinkedIn. Deci, luați aminte, oamenii ăștia sunt periculoși, sunt extrem de periculoși și o fac cu metode foarte perfecționate. Nu neapărat că șefilor, criminalilor șefi sunt IT-ști, însă ei își permit să plătească probabil niște IT-ști adevărați, care știu să spargă, știu să intră oriunde. Ăștia care îi sparg conturi dublu protejate, cum sunt conturile mele, eu n-am conturi de-alea banale, numai cu parolă. Deci eu am în 2 pași absolut toate conturile, a doua este digitală, se schimbă parola, de fapt se schimbă cheia digitală la circa de 2 ori pe minut, deci este imposibil de spart, teoretic. Cu toate astea există programe de hackeri, de cei care se ocupă cu așa ceva, în fine, în general sunt cei care se mai ocupă și cu bitcoin-uri și cu tot felul de monede de-astea USDT, în fine, nu vreau să le amintesc acum, care ei își tot justifică că activitatea lor ar fi legală, dar de fapt este o felony, este o crimă continuă ce fac ei acolo, cu tot felul de magazine virtuale și de schimburi de monede și cu B2B, comerț bazat pe cripto. Deci ăștia au asemenea programe care pot sparge orice. Deci ei pot intra în orice telefon, cât de performant ar fi, și vă slavă Domnului, n-am niște ejecuri eu. Sunt chiar performante. Dar acești indivizi dețin, e mult spus tehnologia, dar au acele programe cu care pot intra oriunde. Deci pentru ei nu există că un cont Facebook sau un cont LinkedIn sau un cont Twitter este, pentru că și contul Twitter mi l-a spart, deci le-a luat la rând efectiv. În decurs de 3 săptămâni deja m-a adus la disperare. Eu nu prea disper ușor așa, dar totuși încep să mă consum. Și când mă consum nu e prea bine. Deci le-a luat la rând, toate protejate în 2 pași, cu parolă complicată, da, prima parolă și a doua cheie electronică. Absolut, pentru ei a fost mizilic, au intrat, au luat controlul, au schimbat parole, mi-au schimbat până și vârsta, mi-au schimbat și data nașterii, mi-au schimbat până și e-mail-ul, până și fotografia. Eu, dacă cine m-a observat și m-a căutat pe LinkedIn, în ultimul timp am fost o pipiță, o gagică, e adevărat, mișto, dar, mă rog, e mare șefă de serviciu financiar până Londra, așa, au inventat un CV, și da, de fapt eu eram acea gagică și am observat că n-a reușit să spargă Gmail-urile. Deci fiind în interior 2 Gmail-uri, de care știu numai eu, probabil că n-au reușit să le spargă, dar a stricat tot ce au găsit acolo. Au stricat tot, a trebuit să mă fac să facă de la zero LinkedIn-ul. La fel și la Facebook-ul, pentru că e vorba de al doilea cont Facebook de care vă spun, l-a spart și pe la domne. Deci abia l-am înființat pe, cum să vă spun, la circa o lună, că tot am stat așa împârpălindu-mă, gândindu-mă că le prinde repede. Și gata că mi iau contul înapoi, dar n-a fost să fie.
și a trenat cercetările, în fine. Am avut și tot felul de schimburi de telefoane, că ar fi bine să rezolv eu cu Facebook. Păi cum să rezolv eu cu Facebook dacă Facebook mi-a spus clar să mă adresez organelor legale? Păi de momentul ăla Facebook nu mai discută cu mine, nu? Ei, cum poți să mă spui așa ceva la telefon? Repet, e foarte bine că m-ați sunat, nu e rău, mai bine să mă sunați decât să faceți alte grozăvii sau să clasați dosare. Cum mai știm noi în trecut că se făcea. Deci, mai bine o lămurim clar la telefon. Nu se putea absolut nimic face cu Facebook. După cum nici acum nu se putea face cu Facebook nimic. Da? Deci la circa 3-4 săptămâni mi-au spart din nou și contul ăsta. Ale nu avea 500 de urmăritori, abia făcuse săracul, dar deja semănea așa cu un pic cu contul meu vechi. Semăna la pozele de profil, la... Normal, tot de la mine le pun, nu le pun de la altul. Nu pun poze cu gagici goale. Deci, începuse să fie același spirit, să-mi recuperez prietenii, sigur că da. Pe cine am și eu din Ploiești, da. Pe unii am pierdut, sau eu știu, n-or mai fi vrut să... S-au speriat unii prieteni pentru că, de exemplu, fără să spun nume, eram prieten cu o celebră avocată din București, care e șefa baroului în București. I-a fost frică să dea ad la friends la cererea mea de prietenie de pe noul profil, pentru că se gândea că e vreun nenorocit care e în locul meu. Ea știa că e prietenă cu mine pe contul acela de 25.000 de urmăritori. Și cu toate că datele toate le-am făcut să semene cu ăla, ea a fost frică să-mi răspundă la cererea de prietenie, până când m-am gândit eu ce să fac totuși, că e o persoană foarte valoroasă. E o avocată, practic avocatura în București de 30 și ceva de ani, da? E ultima generație de 300, după câte mi-a spus, și mă mai sfătuiește așa, din când în când, cum să procedez în anumite situații care mie mi se par neclare sau la limita legii. La fel am și un domn avocat de cam de aceeași vârstă în Ploiești, care mă sfătuiește și când am nevoie, sigur că da, îmi dă sfaturi bune. Nu vreau să le spun numele acum, pentru că n-aș vrea să mânjim numele acestor oameni cu mizeria și cu rahatul ăsta în care acești criminali practic încearcă să mă aducă într-o stare de disperare totală. Îi vă dați seama un om ce înseamnă să ai două conturi Facebook sparte în timp de o lună, dintre care unul de persoană publică, da? În care 25.000, domne, totuși nu-i de acolo 25.000 de urmăritori. În sensul că cuvântul tău are ceva greu de spus, nu? Dar la spar și pe al doilea, domne, să nu cumva să crească. La 500 și ceva, doamne, e ceva de groază. Deci este cineva încrâncenat la maxim. Și eu cu asemenea persoane, vă spun, a terminat cu al doilea cont de Facebook, care și acum e făcut varză. Mențiunea care e pentru organele de cercetare penală, pentru că am impresia că nu se înțelege. Eu aveam în aceste conturi și am încă, ele nu s-au terminat, s-au rupt pur și simplu, tranzacții financiare în desfășurare, adică îți permis ca organ de cercetare penală să iei ușor chestia asta? Dom'le, acolo e cardul meu, domne. Este numărul de cont de la bancă. Memorate. Sunt plăți făcute. Pe advertising, pe diverse cumpărături. Deci trebuie să fii responsabil și ca procuror. Cum să spui, rezolvă cu Facebook? Când Facebook mi-a spus clar că se rezolvă numai pe cale legală de acum încolo. Că ei nu mai intervin. Evident, contul nu este șters din Facebook. Dar trebuie parchetul să facă... Eu nu pot să vă învăț acum ce meserie aveți de făcut. Eu zic că știți. Trebuie făcut la Facebook, adresă, sigur că da, cu toată situația, cu semnat de procuror, evident, și de polițistul de caz, să livreze aceste date.
Cine, cum, de ce, în fine, sau a făcut acest lucru, ca imediat să poată fi arestat omul. Aici nu mai discuți că o fiică, o pățică, săracul, nu știu ce. Păi, asta e chestie de arest. Imediat, instantanee. L-ai prins, gata, s-a terminat cu el. 100 de ani în alte părți. La noi, nu știu cât o. Dar nici nu-mi propun să știți, pentru că sunt atât de mult de schimbat în sistemul judiciar românesc, încât nu-mi propun să învăț eu vă spun că la câte am învățat eu în viața asta, amărâtul ăla de cod penal, dar și chiar și cel civil, băi tată, vi le învăț la virgulă. La literă vi le învăț. Și vă spun eu, într-o lună vă învăț codul penal și în 2 luni cel civil, că e mai alambicat. Deci în 3 luni eu vă știu alea pe deasupra și dau și la facultatea de drept. Dar noroc că am altele de făcut, adică nu pot să mă apuc așa, să mă apuc de toate în viața asta. Da? Am proiectarea în petrol și gaze, managementul, am vorba aia, am partea artistică, da? De dus înainte, da? Pentru că cineva trebuie să le ducă. Dacă în țara asta nu mai poate nimeni să facă nimic și toți sunt la nivelul 0, da? Sau la nivelul de spart cu niște programele conturile altora, ei, unii mai și muncesc și unii mai și creează. Altfel s-ar duce naibii țara asta și n-ar mai avea nici de unde să se plătească pensiile speciale, nici de unde să meargă sănătatea, nici de unde să meargă învățământul. Dacă n-am mai fi noi ăștia, domne, care cât de cât trăim și existăm serios și justificat. Deci, mare atenție. Nu tratați cu superficialitate, cu ușurință. Eu cunosc filozofia asta. Da, domne, și așa eu la pensie la 42 de ani. Ce să-mi uzez eu neuronul cu criminalii care îl atacă pe Lucaci din toate părțile? Ia să-mi vadă treaba, nu? E mai simplu. Sau să las acolo să treacă. Păi dumneata lași să treacă, dar uite că zi de zi mi se întâmplă o nenorocire mie. Din cauza că dumneata lași să treacă. V-am spus atunci când mi-a distrus la mașina să trimiteți laboratorul criminalistic? De ce nu l-ați trimis? Dom'le, dacă nu aveți, trebuia să-l inventați atunci. A doua zi. Iată ce s-a întâmplat cu chestia aia. Curtea de apel a spus că n-are hard decât o zi și nu sunt probe. Da? Da, dacă aveam niște amprente, nu erau bune acum. Dacă erau amprentele lui criminalul ăsta care mă tot amenință pe Facebook, că mă omoare și că să văd eu ce-o-i păți, nu vreau să mă mai amintesc acum, că încerc să le uit, dar văd că mă ține fresh cu spargerile astea de conturi. Și cine naiba să fie decât tot el sau ai lui? Sau, în fine, cine o fi, dar, fraților, cine o fi, dar ce vreți să mă duc la președintele Iohannis să mi le rezolve el? Am scris la toți. Apucați-vă de treabă, domne. Aveți toate probele necesare. Nu aveți oameni? Eu n-am ce să vă fac, da? Trimiteți-i la școlarizare, la salariile astea și la vârsta asta de pensionare. Îți mai pui problema că nu rezolvi un dosar? Doamne, ar trebui 100% rezolvate. Astea de crimă informatică și de crimă de orice tip și de amenințări și de tot ce vrei dumneata. Deci fă-ți datoria, cum să spune, domnule. Te duci acolo, nu vreau să fie subiectul ăsta cuantumul pensiilor speciale, nici vârsta de pensionare la anumite categorii, dar faceți-vă datoria, frate. Păi ce eu să trăiesc într-un permanent stres și într-o permanentă frică că nu știu ce mi se mai întâmplă astăzi? E posibil, am ajuns Far West aici, adică noroc că n-au pistoale ăștia, frate, că ar veni cu pistoalele, cu mitralierele. Nu?
Continuăm. Deci sunt sparte două conturi Facebook, Instagram, spart, exact același tipic. Spart, cu toate că au fost toate protejate, de dublu protejate, cum scrie la carte, da? Cu toate astea, eu v-am spus și vorbeam și... Țin minte că v-am spus asta, domne, și acum 5 ani sau 6 ani, când am venit la DICOT și am stat de vorbă cu procurorul șef DICOT, care de altfel era un om foarte ok și îl respectam în perioada respectivă, pentru că era un pic altfel față de ceilalți. Nu că era bătrân, era, mă rog, de o vârstă mai înaintată față de cei tineri, dar avea un stil mai accesibil. Adică nu se infatua, nu pufăia, nu transpira, nu... Doamne, încerca să te înțeleagă totuși, cât de cât, da? Așa, rapid, în câteva vorbe, da? Eu înțeleg că iau o treabă. Dar nici eu nu vreau să stau pe capul lor și nici nu are rost, dar din moment ce sunt probele pe e-mail. Probe cu care poți face absolut orice, vă garantez eu, că eu nu vă trimit aiurele acolo. Nu mă trimit aiureli. Mi-a mai spus cineva, nu? Că primim mereu de la dumneavoastră. Păi, dar, dom'le, cum să nu primești, dom'le, dacă mereu se întâmplă ceva? Adică ce vrei, să mi le țin mie aici, să mă spăl pe cap cu ele? Păi le trimit unde trebuie. Sau dacă nu știu, le trimit la toți, dacă nu știu unde trebuie. Uite că nu știu cine s-a ocupat acum cu astea. Da? Atunci, acum 5-6 ani, s-a ocupat DICOT cu BCCO. Da? Eu știu să mai fi schimbat, că poate sunt prea ocupați, eu știu acolo. Poate au prea multe droguri de găsit, de investigat, eu știu, poate au bănici de sparte, eu știu, cu devalizări de conturi, pentru că cine intră în conturile astea ale mele dublu protejate, fii sigur că intră în orice bancomat, în orice bancă își propune, în orice cont. Deci nici nu se pune problema. Ei, și revenind la ideea aia, atunci vorbeam cu domnul procuror, șef. Acum s-a pensionat, mi se pare. Veșnica chestie, domnule, se pensionează oamenii exact de care ai nevoie. Pentru că vârsta este extrem de mică de pensionare. Este impardonabil de mică. Ca să nu spun altfel. Îmi spunea că, domnul, ca și dacă aveți o parolă mai mare, așa, dar nu de asta mică, de 6 cifre și nici de 8, faceți o parolă așa de 10 cifre să vedeți că nu vă mai sparge nimeni cont. Dom'le, mie venea să râd de ce spunea omul. Și același lucru susținea și la poliție. Ofițerul de BCCO. Că dacă am o parolă mare, așa, de 10 pagini, de 10 caractere, da? Nu mai poate să-mi sparge nimeni nicio coală. Dom'le, și eu le spuneam, dom'le, cu orice parolă sparge contul. Pentru că programele astea nu presupun aflarea parolei, dom'le, înțelegeți odată. Ele intră pe sub parolă, ca și cum ai intra într-o cadă, da, plină cu apă caldă, dar nu intri pe sus pe unde intră toată lumea, intri într-o gaură pe jos. Așa acționează programele cube. Acum nu mai spun, a venit și inteligența artificială, care și aia poate fi pusă la treabă să sparge conturi. Și ajută foarte mult vechile programe de spart. Și eu le spuneam, dom'le, vă intră ăștia oriunde. Ei, lăsați domnul Lucaș, că știm noi. Bun, ce poți să zici la un moment dat când procurorul șef îți spune, da, lăsați domnul Lucaș, că știm noi. Pleci râzând acolo. Bă, ăsta e nivelul lui, ce dracu poți să faci? Da? Dacă atâta știe el. Și încercam să-i explic. Între timp, atenție ce spun acum, au apărut cheile electronice, cele mai afurisite protecții pentru împotriva spargerii conturilor. Au apărut autentificările în 2 pași, iarăși, care fac imposibil pentru un om de rând să spargă acel cont. Atenție! Dar ei nu realizează. Că ea nu sparg, domne, apelând și spărgând și urmărind acei 2 pași. Ea au o altă metodă de a intra. Înțelegeți odată pentru totdeauna, și la Academia de Poliție, dacă nu și la INM, ar trebui secția de procurori informatici care vor lucra toată viața în infracțiuni informatice, cât și ofițerii de poliție care vor lucra toată viața în infracțiuni informatice.
încă de la început să fie selectați pe acest domeniu, deci admiterea să se dea, clar, pe o oarecare dispoziție a lor și pe o oarecare pricepere a lor în aceste domenii. N-a zis nimeni, rețineți, să fie super programatori în domenii, dar să aibă o aplicare și o înțelegere pentru domeniile astea. Iar ce fac ei acolo să fie axat pe infracțiuni informatice. Mai ușor cu hopa-hopa, țopa-țopa și sări gardurile, da? Că are cine? Sunt băieții de la trupele speciale, sunt securiștii, sunt SRI-ul, da? Care poate să ducă arme și să hopa-hopa, țopa-țopa. Și să trăiți, am înțeles. Lăsați-i să gândească, lăsați-i, sigur, într-un birou cu tehnică de calcul de ultimă generație, să se doxeze. Școliții, că altfel e jale în România în câțiva ani. Păi ce noi vrem, ascultam și pe premierul Ciolacu și pe Ciucă, societatea informatică și totul să fie online și până și votul să fie online și tot, facturi electronice online, absolut tot. Lăudabil. Să știți că așa trebuie să fie. Nu să mă duc la cimitirul Vesel, să stau 3 ore la coadă pe frigul ăla mare când e minus 20 de grade, nu e cazul acum, să plătesc impozit cu toate babele și moșii din cartier. Așa trebuie să fie, sigur că da, dom'le, măcar cine poate și cine are acces și cine are tehnică de calcul să se servească de ea. Ei, că or fi și în vârful dealului care nu au și nu se pricep, dom'le, ăia da, îi chem personal la un ghișeu acolo. Dar nu că din cauza că sunt ăia, nu mai faci pentru nimeni. Ceva de genul ăsta înțeleg eu că se face. Că avem mulți care nu se pricep și de-aia nu încasăm impozite la cimitir online. Dar încasați-le, domne, online. Ce mama naibii? Ce mă obliga să vin să stau la coadă cu ăia? Sau votul. Votul online. De ce să nu votez eu online? Adică care-i treaba? Că vrea cineva, eu știu, și din diaspora, și din România să voteze fizic, n-are decât de treaba lui, opțiunea lui, n-are decât să vină, să-și pună mască, să intre în cabina de vot, să-și zice, da, dom'le, eu vreau să mi le exercit online. Care-i problema? Poate sunt plecat, poate am treabă, poate mă simt rău, poate nu vreau să mă duc, să nu mă îmbolnăvesc, da? Deci sunt cum să vă spun, poate vreau să dorm, pur și simplu. De ce să nu fie votare online? Sau de ce să nu fie, bun, și factură electronică până la urmă? Dar, repet, toate aceste lucruri trebuie integrate. Și nu văd dacă în componența instituțiilor abilitate să descopere infractorii în aceste domenii și, repet, să le dea, dar și judecători, atenție, să dea sentințe și să-i prindă pe acești criminali informatici care în alte părți, repet, iau 100 de ani pentru simplu fapt că cu un laptop nenorocit a intrat și a luat niște date de la clienți, dar nu a luat bani săracul băiat. A intrat și el acolo. Asta e notoriu faptul ăsta. Și e recent. Deci, vă spun, cine sparge aceste conturi în 2 pași, cum sunt toate astea ale mele, Twitter, LinkedIn, Instagram și cele 2 conturi de Facebook, să știți că ăștia intră oriunde. Și să nu vă mirați când vă sparge și serverul de la DICOT și cu serverul de la poliție și serverul de la toate băncile și de la Ministerul de Interne, pentru că toate sparge la șcalapod. Dacă nu există personal în interiorul acestor structuri, e jale. Personal pregătit, vreau să zic. Nu să semneze că am trimis cererea dumneavoastră la nu știu ce poliție sau că am trimis la nu știu ce parchet. Pe viitor urmează să vă interesați acolo. Deci ieșiți un pic din chestia asta, ăștia se mișcă repede, ăștia nu au comunicări era să zic intraspitalicești, deci ăștia nu au nicio normă decât aceea de a sparge contul și până la urmă de a lua și bani. Repet, conturile mele aveau
și al doilea Facebook, da? Cardul memorat, tranzacții în desfășurare, alea au rămas rupte. Cineva trebuie să plătească. E infracțiune de grad maxim. Dar însă și cea de a sparge un cont și te-a de altcineva. Da? De unde știu eu la care mi-a spart LinkedIn-ul ce a făcut o săptămână cât a apărut fata aia acolo? Că e expertă la Londra, nu știu ce face și nu știu ce contracte semnează. Dacă a semnat cu contul meu, nu știu ce vorba, nenorociri și mă trezesc că vine aici. Și puneți botul la toate prostiile care vă apar, cum s-a mai întâmplat și acum 6 ani, a venit nu știu care și a spus că e poezia ei, da? Când dracului era evident că e poezia mea, că numai doamna judecătoare Brotac și-a dat seama de lucrul ăsta și a scris în hotărâre. În rest, toți o țineați cu săraca fată și săraca hărțuită. În fine, sunt lucruri care au trecut, nu vreau să-mi amintesc, dar să nu se reia. Vedeți, nu cumva să se reia din nou, că uite, ăștia care sparg aceste conturi pot să facă orice în numele meu. Eu nu am timp acum să mă uit pe tot Facebook-ul ce a făcut ăla. Văd distrugeri, sigur că da. Nici nu mai merge, de exemplu, dacă vreau să postez în grupuri de ale mele, nu mai merge. Nu spune Facebook că momentan această funcție e indisponibilă. Da. Și de genul ăsta. Normal că dacă n-a venit nimeni acolo din penal să se intereseze, ei ce să facă? Nu o să angajeze ei polițiști, nu? Privați. Deci trebuie clare, au și niște proceduri. Ce pot ei rezolva cu mine? Fii sigur că rezolva, nu era asta o problemă, dar astea sunt infracțiuni majore, domne, nu mai cum să pretinzi să le rezolv eu cu Facebook. Deschideți dosar acolo, dă-și, și apropo, mai trimiteți în domne numere de la dosare. Vreau să știu și eu, care e contul de spargere a persoanei, care este numărul de dosar de spargere a persoanei publice, a contului Facebook. Care e numărul? Care e numărul de dosar de spargere al doilea cont Facebook? Da? Care e numărul de dosar de spargere a Instagram? Și în fine, acum în final, să nu uităm care este numărul de dosar penal de spargere a Twitter și care este numărul de dosar penal de spargere a LinkedIn. Dom'le, nu le băgați pe toate la un loc, că nu mai iese nimic, iese o varză. Deci la fiecare trebuie un număr de dosar, la fiecare are, de dosar penal vorbesc, la fiecare are probele lui, să iasă dosarul suplu, clar și manevrabil. Nu faceți acolo un porcoi la registratură, nici la parchet, nici la poliție, cu toate astea. Că nu mai înțelege nimeni nimic. Eu de-aia vi le-am trimis pe etape și fiecare e-mail se referă la un fapt anume. Nu v-am trimis, stimatule domnule prim procuror sau stimate domnule prim polițist, dar nu v-am trimis reclamație că mi-au fost sparte Facebook de persoană publică, Facebook a doua oară normal, Twitter, Instagram și cel de LinkedIn. Eu nu v-am trimis în halul ăsta, că nu mai vă deraiam total. Deci nu mai înțelegeați absolut nimic dacă vă trimiteam în grămadă. Fiecare pe e-mailul lui, fiecare sigur că da, are probele lui și atașamentele care vă trebuiesc, da? Nu văd ce va mai trebui. Pentru că eu cunosc cum trebuie lucrat aici. Deci, dom'le, eu ar trebui să mă angajez. Eu ar trebui ori la DICOT să fiu pe lângă procurorul șef acolo, ori la poliție pe lângă comandant. Sincer, nu-mi doresc funcțiile lor, dar ceva pe acolo. Pentru că e în derivă. Doamne, e în derivă. Eu vă spun că e în derivă. Aceste infracțiuni sunt în derivă. În sensul că nu dați senzația că nu sunt stăpânite. Sau că sunt rezolvate așa, pompieristic, la întâmplare. Și când și cum. Odată da, odată nu. Trebuie sigur să mergeți la absolut fiecare din ele. Deci nu așa să spun. În rest, n-aș vrea să vă obosesc prea tare
cu alte, deci v-am spus, cam astea s-au întâmplat de la ultimul videoclip, cred că au trecut vreo 3 luni, nu, nici nu mai știu, că n-am apărut de mult pe live, mă scuzați, live am mai făcut, artistic, dar n-am mai apărut cu videoclip de gen, tot un live, este dar mai mult blog, ca să spun, nu e cu poeme, în fine, cu partea asta artistică. În rest, ce să vă spun, mare atenție. Deci, aceste personaje nu se dă înlături de la nimic. Sunt de o criminalitate dusă la extrem. Ăștia, dacă ar putea să-ți facă ceva, ți-ar tăia capul. Deci ți-ar tăia degetele, ți-ar tăia tot. Sunt extrem de criminali și de violenți și de cruzi. Deci cei care ajung să facă asemenea spargeri de conturi în lanț și deja ascund altceva. Nu mai reușesc. Nu fac ei de asta numai ca să arate ce bun IT sunt ei. Nu, ei se ocupă cu altceva. Și n-aș vrea să vă spun mai multe ca să nu vă amețesc de tot, dar dați toată seriozitatea în a rezolva aceste dosare. Și v-am spus, sunt 5 dosare. Da? Dosarul 1, Facebook, dosarul 2, Facebook, dosarul 3, Instagram, dosarul 4, Twitter și dosarul 5, LinkedIn. 5 numere de dosare. Obligatoriu. Nu există toate la grămadă. Chiar dacă le-au fi făcut aceleași persoane. Dacă nu le-au făcut aceleași persoane. Păi, facem ceva imposibil de lucrat dacă le punem una peste alta. Eu îmi dau seama despre ce vorbesc. Frumos, ați văzut, e-mail-urile sunt foarte clare, sunt concise, da? Sunt probate, deci nu e așa ceva aburit, neclar, ca să zici că ce-o mai vrea și ăsta, da? Bun, revenim la altă problemă. Asta ca să, vorba aia, să vedem și noi cum, în țara asta au început toate să semene între ele. Dacă vezi că într-o parte e incompetență și de lăsare, domne, și în altă parte e tot la fel. Mă întreb unde naiba o să ajungem. S-a întâmplat că la domiciliul meu, da, de mult, vreo 2 ani, să tot discuta să schimbe contoarele, să le scoată pe casa scării. Contoarele electrice vorbim. Și evident că s-a făcut un proiect mare, cu bani europeni, cu mulți bani europeni, da? Care a stagnat și câte 8 luni de zile fără absolut nicio lucrare. Ca să fiu concis, în cazul meu, s-a făcut partea de rețeaua nouă de distribuție electrică pe toată scara, în canalet, sigur că dacă n-ai cum, nu poți să mai bagi în pereți, da? Pe canalet s-a făcut pe toată scara și au rămas așa cablurile respective. Nebăgate la tablouri și nelegate mai departe nicăieri. Deci, practic, această rețea 8 luni de zile n-a distribuit nimic. Am mai trimis eu și la primărie și la așa să mă interesez în ce stadiu. De ce nu mai vin? Pe mine m-a interesat cum e posibil un proiect bugetat cu bani europeni să aibă sincope de astea de 8 luni de zile în care nu mai vine nimeni să facă, de parcă e abandonat. Și bineînțeles că nu mi s-a răspuns nici cum, decât la modul cunoscut dumneavoastră, și anume că am trimis cererea dumneavoastră nu știu unde, veți primi răspuns de la nu știu cine, cererea dumneavoastră a fost înregistrată cu numărul și am trimis-o nu știu unde și tot așa la infinit. Până când n-am mai zis nimic. Și am lăsat și eu să treacă timpul, că până la urmă nu mă deranja atât de mult, pentru că era rețeaua veche, antică, care mergea. Deci, apartamentul avea curent. Da? Dă-i dracului dacă sunt tâmpiți. Și păcat de bani, ei, europeni. Eu aș cere socoteală în locul europenilor. Că nu s-a făcut proiectul mai repede și mai bine mai ales. Nu neapărat mai repede. Pentru că o să vedeți imediat de ce spun asta.
A dat Dumnezeu să vină și ora H. Între timp, eu, bineînțeles, m-am pregătit să-mi schimb tabloul vechi, dar nu, bineînțeles, nu pe banii europeni. Pe banii mei mi-am cumpărat siguranțele Grand, că doar mă pricep să-mi echipez un tablou de interior. Diferențialul, tot ce mai era, tablou în sine, deci cutia de plastic, și am așteptat, bineînțeles, această lucrare cu toate cumpărate, nu știu, că circa 600 de lei m-au costat, erau foarte bine. Deci l-am luat de la un magazin cam pe toate, în afară de tablou de plastic. Toate sunt Legrand. E diferențialul, tot. Și cutia. De ce Legrand? Pentru că am mai lucrat cu Legrand, întrepătare și prize, și sunt foarte bune. Deci personal, nu că mi-a spus cineva că sunt foarte bune. Personal am lucrat cu ele. Și văzând modul lor de conectică și în timp cum se comportă, am zis, dom'le, și astea le trec tot pe Legrand. Am avut, sigur că da, și recomandări de alte firme, dar știți cum e. Când vezi că ceva e bun, mergi înainte pe firma respectivă sau pe lucrul respectiv. E ca și cum ai merge în audio pe Sony. Mergi la sigur, domnule. Bun, ori mai exista și alte firme, sau Panasonic, da? Sigur că mai sunt și altele care merg bine, da? Odată ce știi că ăla merge sigur, da? Și are asemenea pedigree și asemenea vorba aia, faimă, da? A inventat toate mediile, până și CD-ul, și banda și caseta, ei l-au inventat-o. De ce să mă apuc eu să fac experimente cu alte firme? Bun, și revenim la Legrand. Am avut timp destul, sigur că da, să caut electricieni pe piața liberă. Am căutat, bineînțeles, unii s-aruncau, vreau 1000 de lei, pe ce dracu, nu știu, că era de echipat un tablou, da, cu 2 circuite de priză și unul de lumină. Și de preluat niște siguranțe la un circuit mai nou din bucătărie, da? Centrală termică, aragaz, mașină de spălat, hotă, știți dumneavoastră, făcut ulterior. Deci, cu ocazia asta îl preluam și pe ăla, că n-avea sens să mai fie încă unul. Deși, sigur că da, aș fi putut să-l las pe ăla. Însă, problema mare e alta. Bun, am dat eu 600 pe piesele astea, dar am căutat, asta apropo de pregătirea care o oferă ANR-ul, sau selecția, nu știu cum să spun. Pentru că nu există să profesezi această meserie de electrician fără atestat ANR. Și toți asta îți spun. Vă recomandăm să contactați o firmă autorizată ANR. Păi dacă recomandați, fraților, dați-ne și oameni pregătiți, da? Nu numai toți bețivii și toți șpăgarii. Deci m-au sunat foarte mulți. Dar unii nici nu știau ce e schemă de echipare, domne, a tabloului. Când spuneam aia, zicea, Deci o selecție înfiorătoare pe tabelele lor. Și, dom'le, pe tabelele de acreditați. Deci nu de ăștia care îi găsești pe stradă, știi, dom'le, sunt și eu electrician, n-ai o lucrare. Deci nu de ăștia, dom'le, luați de pe tabel, din astea, motoarele lor de căutare de electricieni. Da? Și au fost căutați, unii vreau 1000 de lei, unii păreau băieți buni, sigur că da, dar erau prea departe, unul era din Baia Mare, unul era din București și spunea că nu poate să ajungă la Ploiești. Era unul din București care mi-a plăcut cu el, spunea că numai tablouri lucrează toată ziua și că, dar în schimb nu prea are timp. Păi, măi, tată, zic, dacă n-ai timp, e și Ploiești, trebuie să vii până aici și, păi, zice, poate mă aduceți, poate mă duc. Doamne, ce să te aduc? Ori ești aici să știu cine ești și să trag de tine dacă se întâmplă ceva, ori fii sănătos în continuare și vezi de treabă. Sigur că da, dacă nu poți să deservești o lucrare geografic, a făcut foarte bine, că da. Dar nu ceri clientului să te ducă, să te aducă, să nu știu ce. Păi așa mai bine nu mai da anunțuri, domne, că faci și dregi pe nu știu ce arie de geografică. Eu nu l-am sunat aiurea așa. Deci el spunea că lucrează pe mai multe județe, în fine, n-aș vrea să intrăm în detalii. Deci în afară de ăștia, în rest, unul era beat, cerea 800 și mă lua și a început să-i se lege nevocea, știți dumneavoastră cum e când vorbești cu cineva și tot o ține, știi? Dar îi se simt de la o poștă sarmalele și șprițul care l-a băut în seara respectivă. Și văzând că nu găsesc pe nimeni așa,
Uh, Am lăsat momentan tentativa de modernizare, mai ales că nu puteam să o fac tehnic. De ce? Probabil că cei specialiști dintre dumneavoastră vă dați seama deja, proiectanții de electrici, da? Ingineri electrici, pentru că era contoarul și nu puteam să... Deci contoarul ăla vechi băgat în casă și nu puteam să fac peste el nou tablou, evident, nu? Și nu avea sens din moment ce pe scară era pregătită să fie noua rețea, ce sens avea? Trebuia să aștept să ia contoarul ăla din casă, să scam naibii de el odată. Ca să vin, să tai consolele, sigur că da, să fac curat, să dau jos tabla aia, să nu mai depindă cei de la IRE cu mofturile lor stupide și cu... Eu nu înțeleg de ce nu-i privatizați odată. Dom'le, dați, dom'le, IRE-ul ăsta la privat 100%. Ce tot țineți acolo? Că nu sunt bun de nimic, domn. Numai de încurcături și de filozofăreală și de... Dacă vă arăt ce e-mail mi-au trimis astăzi, rămâneți în pix. Au inventat acolo că vreau eu să mi se lucreze în casă un tablou cu siguranțe Legrand și că îi pun pe ei să lucreze. Doamne, niște minciuni ordinare. Eu nu știu cum să pot să trimis ca director general de la IRE așa ceva. Și au trimis și către ANRE. De ce? Că era reclamația care e neînchisă. Și ca să înțelegeți foarte bine ce reclamație a fost, că a fost un nenorocit de bon, deci a venit momentul respectiv să pătrundă noua rețea la mine în casă, în contoar. Și a venit un ca nimeni, unul care lucrase toată viața lui ca electrician cu cabluri de alea mari de forță, de îngropa cabluri, dar el săracul nu știa tablou electric. El se cam forța. Și pe scară acolo la întuneric mai avea un ajutor, dar ăla nu știa nimic. De când s-a uitat, a deschis, a dat și cele 6 siguranțe jos, a dat jos capacul la metalic și când a văzut înăuntru, zice că ce da fire sunt aici în tablou, n-am mai văzut atâtea fire. Dom'le, uitați-mă, specialiștii și-au dat seama despre ce vorbesc deja. Ăla nu știa nimic, dom'le. Deci ăla nu-l interesa ce fire sunt acolo, ci pur și simplu să vadă unde străpunge peretele, da? Și unde vine cu cele 3 fire noi, cu rețeaua nouă. Ce-l interesa el ce fire am eu pe acolo până tablou? Dar atât de incompetent era săracul și nu... Doamne, eu nu zic, o fi fost cu familie, cu copii, dar... stai puțin, tu când te angajezi la firma aia, că era o firmă privată din Galați, tu când te angajezi la firma aia privată, nu dai și tu un examen, frate, nu te întreabă nimeni, numai așa, hai nea, nu, cu tărică, hai că avem la Ploiești o lucrare. Păi înseamnă că trebuie să plătească cineva aceste inconveniente, da? Și stresul meu că, când să dea drumul la noua rețea, n-a mers nimic în casă. Din toate cele 3 camere, bucătărie, baie și anexă și tot, nu mergea absolut nimic. Dacă vă puteți... Erau legăturile făcute tot. Deci nu... Da, eu știu cum erau făcute. Ori fost făcute pe lângă. Cine știe ce-o fi legat la acolo. Că vorba aia s-a făcut de râs la toți colegii lui cu patronul și că l-ar fi dat afară. Da, eu nu cred. În fine, eu n-am vrut să-l dea afară și nici n-am solicitat chestia asta. Dar să vii tu electrician sus acolo, când străpungi peretele, să legi noua rețea în tablou. Doamne, nu-ți trebuie multă tabloistică. Trebuie numai să știi unde, să vezi unde vin firele alea vechi și să le dezlegi și să le legi pe cele noi, la naiba. Nu? Nu îți trebuie să știi electrotehnică multă. Da, trebuie să fii stăpân pe clește, pe ochi și pe meserie, că altfel chiar nu te mai numești electrician. Da, să spui tu acolo cu o țapă scară că, Doamne, ce da fire în tablou ăsta. Au râs toți. Și colegii lui au râs. Ce treabă ai cu firele? Deci el n-avea absolut... Și să fi... Dar nu erau multe fire. Povești, el e nepriceput. Erau firele normale, 2 circuite de prize și 2 de sunerie și una de lumină. În toată casa. Atâtea erau firele. Și încă o pereche de... venea în paralel un tablouaj mic, nou.
în paralel cu tabloul ăla vechi de tablă, arhaic. Care, mă rog, nu l-am schimbat atunci când a fost cu modernizarea bucătăriei, pentru că nu se găseau în România foarte multe lucruri de calitate electrice. E ca și cum povestea cu salamanderele, cu termopane salamander. Cine a pus termopane salamander în ultimii ani iese mai câștigat decât ăla care s-a grăbit hopa repede să-și pună termopane acum 10 ani. De ce? Pentru că salamanderele sunt mult, de 2, 3 ori, 4 ori poate mai bune decât, depinde ce secțiune cumperi și ce geamuri pui. Sunt mult mai bune decât termopanele de acum 10 ani, nici nu se compară. Nu vă zic că bate vântul pe ele, am depășit faza asta, dar termic vorbind. Termic din punct de vedere al radiației, sigur că da, al luminii, al grosimii, nici nu se compară. Deci de multe ori e bine cu anumite investiții să mai aștepți, nu să te grăbești repede să le faci. Sigur că da, dacă ai bani grămadă și nu te doare, da, poți să le faci, că le dai jos pe termopanele alea care le-ai pus acum 10 ani și spui termopane Blue Salamander, ultimul timp. A evoluat tehnologia, e altă tehnologie în primul rând. Și nu numai, dar mă uit eu și la profilul de PVC, e cu totul altceva. Nu mai jucării care se puneau până. Și încă se pun, să știți, că mulți nu au bani. Ce zice, dacă să dau de 2 ori mai scumpă salamander, mai bine iau de alea, hai să nu spunem nume, da? Că după aia deja să poate ofusca cineva. Că am zis salamander, e o mândrie, da? Am pus și eu vorba aia de sunt mulțumit, deci pot să spun. Nu-i reclamă, nu-i nimic. Dar când fac comparații, deja se poate interpreta ca reclamă. La fel și cu acest tablou. Eu nu am avut siguranțe și diferențiar Legrand și nici tablou Legrand, acum că e totuși special. E o cutie de plastic, dar e o cutie specială. Să vedeți ce canturi are acolo, rămâi mat, dacă n-ai mai lucrat niciodată cu Legrand. Nu existau atunci. Existau niște turcisme și siguranțe automate erau, sigur că da, dar tot așa, turcești. Mai găseai, adevărat, mi se pare, de-astea, era o reprezentanță pe la sud, iar nu mai spun firma, care erau, așa zis, cele mai bune, însă destul de scumpe și destul de, tot așa, nu se pricepeau electricienii să le pună. Eu am avut noroc la tabloul ăsta modern, făcut acum 10 ani, repet, când am modernizat toată bucătăria cu ocazia centralei termice, care cerea anumite calități la circuitele electrice. Asta apropo de circuitele electrice de la Mizil sau unde a fost nenorocirea aia cu 8 morți. Eu observați că am lăsat încet, n-am mai spus nimic, pentru că eu sunt convins că Insemex-ul are specialiști, dar chiar și pompierii, nu? Care să facă un referat, care să poată fi luat de bun de judecător și de procuror. Da? De asta n-am mai vrut să... Nu e, în primul rând nici nu era legat de petrol și gaze sau de energie, deci am zis, lasă așa, ce să mă mai... Era cumva de safety, fiind vorba de circuite electrice, însă, având în vedere particularitățile acestui caz și faptul că sunt implicate chiar parchete de aici, din Ploiești și nu știu ce, mă rog, tribunalul sau curtea de apel sau nu știu cine se ocupă direct, am zis, las așa, ce să mai apar eu să-mi dau cu părere. Dar eu vă spun un lucru, că și în proiectele petrol și gaze au mai sărit în aer anumite instalații. Și în mine, și minele au sărit în aer, au explodat chiar și au murit zeci de oameni. Și în petrol și gaze, și în mine. Și în Semex-ul, teoretic, avea specialiști. Eu nu știu acum ce specialiști mai are, că lucra mai mult, mai de mult cu ei. Dar într-o perioadă, dom'le, ce spunea Insemex-ul era literă de lege. Deci nici pompierii nu se băgau peste ei. Deci eu aveam asemenea specialiști în care ei editaseră niște cărți, niște studii, erau acreditați peste tot să tragă ultima concluzie. Mi se pare că nici pompierul nu putea trece peste referatul Insemex.
Însă, văzând cum merg lucrurile în România și că toate se prăbușesc și că toată și pregătirea școlară este, dar și pregătirea universitară. Eu, în ultimul timp, sunt bun prieten cu domnul rector Napoleon Antonescu. Pe Facebook, sigur că da, îi mulțumesc pentru prietenie și pentru miile de like-uri care mi le dă. Îi plac postările mele, sigur că da, și cele tehnice, da, legate de petrol și gaze, dar și cele artistice. Și îmi dă like la toate, mai comunicăm, sigur că da, lucruri care nu se pot spune public pe mesagerie. Deci, vedeți că vedeți cu cine aveți de discutat. Deci dacă a ajuns și domnul rector Napoleon Antonescu, e profesor emerit, e rector onorific. Deci, domnule, chiar că e topul topului care se poate imagina în Ploiești. Că așa vreau să spun că mai am profesori foarte mulți, foarte buni, pe care îi salut cu drag pe toți, prieteni și pe WhatsApp. Apropo de WhatsApp, zice să rămână cei care sunteți pe WhatsApp-ul meu, că vă fac o mare onoare. Nici nu știți ce noroc aveți că sunteți în lista mea de WhatsApp, unde vă mai trimit un videoclip, vă mai trimit o melodie, vă mai trimit o poezie, un poem, un link, eu știu, ceva tehnic care poate fi foarte interesant pentru dumneavoastră, sau, de ce nu, la unii și sfaturi directe, personale. Deci spuneți mersi că sunteți în lista mea de WhatsApp. Că nu oricine e acolo, să știți. Că eu nu stau să înnebunesc cu toți frânarii pe WhatsApp. Deci cine se dovedește imediat și am un ochi formidabil, zbor imediat acolo. Și crezi că face purici? Nici de cum, nu. WhatsApp e un instrument, sigur că da. Domnilor, eu vă mai spun ceva acum. În caz că vă plictisesc informațiile mele de pe WhatsApp, știți cum se reacționează. Bloc și la revedere, sau cum se zice, te scos de acolo singur și la revedere. Eu nici nu știu că ai plecat, domne. Pentru că eu trimit în general la cam toți odată și nu fac discernământ că lui ăla nu-i trimit, lui ăla nu-i trimit, dar nu trimit, eu știu, porcării, nu trimit nuduri, nu trimit pornografii, deci n-am de ce să mă ascundă unul față de altul. Cam cercul meu de pe WhatsApp este cu interese similare, sunt oameni serioși, sigur că da, deci nu are sens să trimit la fiecare altceva sau la unul să trimit un link și la altul să nu îl trimit. Eu nu am timp să mă gândesc la... Posibil că, eu știu, la unii să primească un lucru care nu-l interesează. Da, zic eu că dacă îi văd că totuși mă urmăresc și nu mă zic că interesează, nu? Că altfel mi-ar fi sus. Bă, oprește-te că pe mine nu mă interesează. Și îl ajutam eu să plece. Îl ajutam eu să plece de WhatsApp-ul meu și a doua oară nu mai intra în viața lui și cu rugăminți fierbinți. Că vorba aia, știți cum e? Dacă pe Facebook am avut și 25.000 de urmăritori, pe WhatsApp n-ai cum să ai atâția. Deci sunt foarte selectați acolo și de ce să zic, cea mai bună socializare se face pe WhatsApp. În sensul că e o comunicare mai directă, poți să trimiți și fișiere, sigur că da, deci bineînțeles că nu știu, o să rămână triști. Mai sunt câteva persoane. Am trimit numai o cafeluță, știți cum e, o floricică. Dumne, dacă tot pot ei, dar ei sunt prietenii mei, dar îi cunosc de o viață. Nu o să le spun acum de ce nu-mi trimiți un poem creat de tine, nu? Deci eu înțeleg foarte bine și până la urmă pică bine și să știți că e și floricica aia care o trimit și cafeluța aia, pentru că mai schimbă un pic stilul, adică te atrage către lucrurile, ca să zic așa, normale din zi în zi, deci te mai coboară un pic din sferele creației, din, eu știu, din euforia înălțimilor. Știți cum se întâmplă. Deci eu zic că
Dacă nu sunt chiar așa în pericol ca alții. Da, sunt destui care au început să creadă, dacă au avut nu știu câte mii de follow, să cred mari așa și încep să se pozeze pe afară, să se tăvălească pe jos, cu cizmele scoase, să lingă asfaltul, eu știu, să tragă de guler până îi se vede sfârcul la țâță și chestii. Pe mine nu o să mă vezi la așa, domne, așa ceva. Nu o să mă vezi nici tăvălindu-mă pe afară, nici să, să, să pretind să-mi spuneți prințesul digital sau, sau eu știu, principele digital sau eu știu cum am văzut că când am auzit chestia aia cu prințesa digitală, am râs, dar era să pix o mază. Da, incredibil. A las-o săraca, că a avut și ea un episod, hai să o înțelegem, că na, poate nu o fi vrut și știu, când faci o greșeală, e o greșeală, ce să mai... Tragi rău după aia ca să o îndrepți. Mai greșește omul, nu zice nimeni nimic, dar totuși. Deci, ca să revin acum, la acest, azi mi-a trimis de la ANRE răspuns, dar răspuns raportat de ăștia, de la IRE, de la clienți, de la IRE. Conform solicitării plângerii dumneavoastră și bonului număr, că a fost bon, să deschide un bon. Când mergea sistemul, acum nu mai merge sistemul, deci nu mai poți să faci niciun bon. Vă științăm că ați fost, că s-a rezolvat reclamația dumneavoastră, în sensul că dumneavoastră ați cerut să vă facă IRE-ul, deci prin firma așa, să vă facă IRE-ul lucrarea de schimbare a tabloului vechi cu, mă rog, cu siguranțe noi și nu știu ce. Deci, exact ceea ce mă temeam s-a întâmplat. Un răspuns la bășcălie, în doi peri, trucat și total nereal. În stilul celor care se practică în România în ultimul timp. Bineînțeles că i-am trimis înapoi așa și rămâne de văzut. Acum chestia că nu mă mai interesează, că totuși mi-a venit curentul. După 2 săptămâni de beznă de la firma aceea din Galați, a fost și nevastă mea i-a căutat pe acolo pe niște blocuri, i-a investigat pe unde sunt, i-a chemat de 2 ori, au venit, au luat circuit cu circuit, nu mergea nimic după prima lucrare a lor. Și au reușit să facă, dar au făcut așa, un fel de... Mi-e și frică să nu ia foc tabloul ăla vechi, că tot ăla a rămas, că într-adevăr, nu era să-mi pună ei tabloul nou. Nici nu mă gândesc la așa ceva. Sigur că da, dacă ar fi lucrare cu bani pe factură, nu aiurea în tramvai. Mă refer la firma din Galați, care a construit. Deci, vorba aia. Deși ar trebui, sincer, ar trebui să mă despăgubească cumva, pentru că dacă din cauza lor m-am chinuit 2 săptămâni și n-am avut curent și reclamații și nervi și nevastă mea alergat de colo-colo, da? Deci ar trebui cumva să mă onoreze. Deci nu zic că vorba aia. Cine mai... Da, n-am practic nevoie. Dar totuși au venit de 2 ori, nu știu cine i-o fi trimis, de rușine ori fi venit ei singuri. Eu o fi trimis patronul la gază și au venit 2 echipe de 2 inși și au tot lucrat sus pe scaun acolo. Ba mergea o priză, ba nu mergea o lumină, ba nu mergeau 3 prize, ba nu mergeau 3 becuri, tot așa. Alerga nevastă mea acolo ca un iepuraș în toată casa, cât e de mare. Și în final a reușit să meargă toate, că am fost și eu acum o săptămână să testez toate prizele și toate luminile și merg, și centrală și tot merg. Însă mi-au scos și siguranțe automate de acelea, știți, rotunde, pe stil vechi. Și au zis că nu, că din cauza la alea că lucrarea lor a fost bună. Și din cauza la 5 siguranțe, domne, care mergeau ale dracului înainte să vină ei cu lucrarea. N-aveau nici pe dracu siguranțele alea. Dar mi le-a dat jos și știți ce mi-a pus? Nu o să credeți, atenție proiectanții electricieni. Mi-a pus de alea ca pe timpul lui Pazvante, domne, cu liță înăuntru și cu geam și cu strânse, dar nici nu mai pot să le desfac de acolo, că am vrut să-mi pun eu siguranțele înapoi și n-am putut să le desfac. Atât de strânsele sunt. Deci strânse la
La maximorum, cum se spune. Mi-e și frică să nu mă tai la mână, să nu se crape patroanele alea de porțelan. Și explicația finală care mi-a dat-o, de fapt, nevastă mea și mi-a spus și mie, că acele siguranțe sunt defectate. Da, cum naiba s-au defectat, domne, chiar când au făcut ei lucrarea? Că înainte cu o zi, două mergeau toate 6 siguranțele automate. S-au defectat în ziua lucrării, da? Și mi le-a dat jos pe alea și m-a lăsat cu 5 sigari, cu 5 de-alea antice, cu liță. Că dacă să arde lița aia, n-ai cu ce să mai schimbi. Adios. Stai și bălăbă pe întuneric. Nici nu se mai găsesc de cumpărat, de-alea cu liță. Le-au inventat ei, în fine, dar ei au lucrat și la fire, bineînțeles, dar ce să se uite, că n-ai cum să, nevastă mea era în beznă, ei erau sus cu lanterna de frunte, nu poți să-ți dai seama ce fac ei acolo. Și au făcut să meargă după 2 săptămâni de beznă. Și vine acum cu răspunsul la bășcălie de la Ploiești și de la NRE-ul, săracul a repetat răspunsul, că n-are nicio vină el. A repetat răspunsul ăstuia. Și că, vezi, Doamne, eu am reclamat că ei nu fac mie, că nu-mi schimbă tabloul cu de-astea modernele. De unde o fi luat ideea? De la vecini, știți cum e. A fost un electrician, a întrebat pe acolo. Păi știți, da, domnul vrea să schimbe tabloul. Da, vrea să schimbe, așa a notat cu pixel și s-a dus la șefii lui și a dat răspuns. Auzi, de ce am reclamat eu? Că vreau ca aereu să-mi schimbe tabloul cu astea moderne. Da, dacă toate lucrurile vor merge așa în România, este jale. Eu de-aia v-am spus asta cu IREU, că am observat că și învățământul universitar merge cam la fel și cel mediu, să nu cumva să ajungem o țară de-aia de bășcărie bună, numai la de trimis persoane la cules de morcov, de napi și de îngriji bătrâni. Eu atâta vreau. Vă pup cu drag. Eu zic că am vorbit destul pentru astăzi. Sigur că da. Ne mai vedem măsura în care apar noutăți. Promit că orice succes al autorităților cu dosarele astea penale o să îl anunț, sigur că da. O să le mulțumesc și dânșilor. Și sigur că da, ar mai fi fost multe de spus, însă după cum vedeți se întunecă și deja nu ne mai vedem și ne apucă somnul. Da? V-am pupat cu drag, la revedere!